Ce faceți? Bine? Salut! Bună! Acum ne jucăm la 99 de zile. Am întârziat un pic cu videoclipul. Trebuia să apară la 2, dar lasă. Îmi cer scuze. Să intrăm aici. Putem să luăm. Olha. Ce să luăm? Vă promit că peste 3 săptămâni să le iau pe ăsta, să promit. 4-5 să le iau pe ăsta. Vă promit. Promit. Să le știu. Hai să dăm drumul și am intrat. Cred că o să apară pe la 4. Că trebuie să editez, dar o să fac tot posibil ca să începă ce mai repede. Acum postez. Că știți că sunt cu școala cu astea. Mic. Vezi că o să schimbăm orarul un pic, adică o să apară la 6. Mereu luni la 6 o să apară. Nu mai trebuie. Poți să... Cum să-l cheme? Să scrieți în comentarii. Să mai pare un videoclip cu 99 de zile. Lunea cealaltă să mai apară. Să apară, vă promit. Roni. Dar nu se vede. O da, scrie Roni. Hai, Roni. Vine încoa. Depuraș, așa vine încoa. Șez. Așa. Mai departe cu lângă foc. Spate. Vino mai încoa. Aici. Așa. Și, bă, nu ți-ar fi rușine de ce calci pe iepuș. Nu atât. Vezi că al meu. Așa. Deci mai am jucat de mult jocul ăsta și mai am postat de cât? De 2, de 3, chiar 5 luni. Mai am postat de... Vă promit că o să postez mai des. Că de da a făcut level 2 foarte bine. Începe. Da, deci foarte bine. X se apropie. Aoleu, da, înainte de inventul al doilea, după trecut al doilea, după, nu ăsta că era cu sâmbătă, celălalt mă refer. Putem să facem și un videoclip cu eventul. Dacă
poate cu capăra din Ohio, dar cu Silobrin nu cred că foarte rar. Că e prea târziu, efectiv, la 10. Și cine știe? Mă ia somnul și nu mai apuc. Eventul ăsta, acum nu puteam, că filma, că plângea ăla, că vrea, că eu am un server privat, dar plânge. Și acum dacă nu le spun și o să postăm. Dacă că nu vă doriți să auziți cipete, să scrieți în comentarii. Asta, deci poate o să postez cu cineva care nu plânge, cam, nu să vă spun asta, dar nu plânge. Atât pot să vă spun. Și plantăm copacii, că plânge, se aude numai de astea. Următorul event este sâmbătă, în fiecare sâmbătă la ora 10, 100%. Da. Credeți-mă pe mine că e la 10. Credeți-mă pe mine. Credeți-mă pe mine. 30 de minute, 20. Cam așa. Noi trebuie 3 peste 1670 de ani. Stai, bă, lupule, sunt prieteni. M-a terminat lupulescu nostru. Ne-a terminat. Scrieți în comentarii că ne-a terminat. Că ne facem și un lup, că suntem oameni buni și vrem să fim prieteni cu animalele. Și mai rău. Da? Aha, aoleu, nimeni. Dar nu merită. Nu merită să salvezi copilul. Că o să pierd, bineînțeles, și nu ne dorim să se întâmplă magie. Aoleu, jocul nubi, dar chiar că jocul nubi. Ziceți în comentarii. Jocul nubi, Nubunescu. Cum duc repede pe furiș, să nu mă vadă. Bă, nubi, ba, așa. Așa. Arată benzină. Hai că fac eu asta. Atât că benzina e mai bună. Mole, jocul nu mi-e. Ui, fă praful cu un răspuns. Arată că mă crește barbă. Bă, 2000, nu am văzut așa ceva. Deci, clar că nu am văzut așa ceva. Bă, help. Bă, lasă-te, mulțule. Păi, ești orb, nu vezi. Măi! Du-te pe el. Fă-l prost odată pe. Mai vă repet la jocul nubi. Joc. Ce credeți? Ce credeți, mă, că ăștia nu știu. Aia, vai de ei, de aia bunii. Licățiliu, ușuelea. Vino încoa.
ca să mă fac pe cinstei. Bă, dar cum nu pot la câinile ăsta? Acolo-i focul? Am dat runi. Oleu, nu mai suport. Așa. Și ia și unul la iepuraș, nu că e făcut 100%. Hai, unde ești? Asta bagată de frumoasă, ia. Ia, mă! Ia, băi! Ok, atunci. Și așa. Și acum îl salvez pe ăla. Nu se descurcă singur. Nu se descurcă efectiv că am văzut. Nu. Uitați-vă, frate, mă, frate, nu am chef. Nu am chef de lucrul ăsta. Aoleu. Mă, du-te, mă, acolo, chestii. Nu dă-te. Asta cred că dacă nu ia bani la jos și salveze pe efectiv, broasca aia nu pot sta că broasca aia să taci odată, broască. Mai e cineva, la altă că poate ne wow. Dar cât de creier poate să ară omul ăla. Efectiv. Hai. Hai, un pic să văd ceva. Cam acesta a fost episodul și pașpa, vă promit că următorul episod să dureze mai mult, nu chiar așa. Adică nu știu, că unii la YouTuber vedeți că durează mai mult jocurile astea, 99 de zile, stil Brain durează o oră. Nu se poate că am astea, am școala astea, din păcate, trebuie să fac și temuțele. Asta, pașpa, vă promit că când e liber, postez 30 minute, vă promit. Și să vă pun și episoduri. Vezi că sâmbătă și duminică vă pun episoade bune. Poate să fie și unul special. La special, nu vă spun. La special o să fie chiar event. Dacă pot să postez, că dacă sunt ăia nu se poate să postez. Nu e vina mea, să dați bine pe ei. Eu mă disper să mă joc dacă pe mine de 5 am un server și toți vin pe ei, îți dai seama. Și dacă îi dau afară, plâng. Efectiv. Și din păcate. Deci, dacă poate hai să reacționăm ca să nu dureze așa de puțin pe YouTube la ceva. Hai să continuăm episodul ăla și gata. Asta a fost totul. Stai. Așa. 60. Unde am rămas și îl terminăm și gata. Unde am rămas la episodul 4, nu? Nu mai pierde vremea pe net.
Hai pe 32 roșu să-ți zic un secret. Să terminăm episodul. Mi-am rămas... Couldn't they just drive us there? Asta. Don't shoot! Nu trage nimic, că mă You moron! You just killed our squad leader! Well, what? She was trying to make love to him. face mai bine cu mine. Nu spăla câtă mai bine cu mine. Nu atent. Nice going, Tim, man. Won't have to worry with you around. What the hell? Diu. Una nu. Diuna nu. Ia mă planeta aia. Ia și două, să mai vorbim ceva. Ia-o. Așa. A luat planeta? Cam acesta a fost episodul, să continuăm duminică, să poate dacă alte episoade durează puțin, să mai continuăm așa un pic la duminică. În fiecare duminică apare episoade de astea la mine pe canal. Când terminăm serialul, nu chiar că nu mai se termină deloc, poate când trebuie să scoată următorul episod, când mai e cât, să așteptăm și se face chiar duminică. Dacă apare sâmbătă, duminică să-l postăm. Că sunt 8 episoade în total. 8, cred că. Da, 8 episoade sunt în total. Dacă vreți, vă uitați voi, da. Pa.